Bună dimineața, nu vorbim, poate că suntem și noi clujenii datori, dar astăzi, Alina, îți propun ție și, bineînțeles, și telespectatorilor noștri matinali să vorbim despre un proiect inedit de promovare a Clujului. E vorba de un proiect de promovare turistică a Clujului și trebuie să vă spun că totul a pornit de la o mână de oameni, arheologi, istorici, etnografi, alți oameni de cultură de aici din Cluj, care au pus la bătaie un plan, au realizat un traseu culinar, istoric și cultural al Clujului. Dar pentru a vă face idee despre ce plan este vorba, haideți să urmărim împreună materialul pe care l-am pregătit. Proiectul de promovare a Clujului are la bază realizarea unui film de 30 de minute care prezintă un moment istoric din Transilvania anului 1300. Filmările au fost făcute la 8 castele și biserici din județ. District Cepoară de moarte. Antoniu de Marienburg. Cunoscută actriță de la Naționalul Clujean, Ramona Dumitran, interpretează rolul văduvei fostului voievod al Transilvaniei, Ladislau Can. Filmulețul prezintă drumul acesteia alături de domnițe și de cavaleri pe la toate castelele din Transilvania. Trebuia dat viață peisajelor de acolo prin prezența umană. Și cred că asta ar fi finalitatea, ca să se poată lumea care vine în Cluj, care vizitează Cluj, să aibă acces la foarte multe informații despre ce pot vizita, unde pot să stea. E splendid. Eu am descoperit și pentru mine a fost o noutate să descoper multe lucruri pe care nu le știam. Pe lângă acest filmuleț care amestecă istoria cu ficțiunea, proiectul de prezentare a Clujului va cuprinde și un film despre pensiunile agroturistice din județul Cluj. Inițiatorii proiectului nu se opresc însă aici. Finalul cel mare îl sperăm în februarie, când putem să încercăm să facem la Cluj de Dragobete, de Valentine's Day, de Vărșand și mai ales de ziua primului european al lui Matei Corvin, să încercăm să facem un festival medieval care Clujului lipsește, să recuperăm handicapul cultural unde am pierdut enorm de mult în fața Sibiului anul acesta. DVD-ul cu filmul de promovare turistică a Clujului va fi trimis principalelor agenții de turism din Europa. Mai multe despre acest proiect îndrăzneț și inedit, cel puțin pentru zona Transilvaniei, aflăm de la invitatul în studioul TVR Cluj din această dimineață. Este vorba despre arheologul Cristian Matos, coordonatorul acestui proiect. Bună dimineața! Bună dimineața! În primul rând vreau să știu de ce niște oameni care nu sunt clujeni adevărați, sunt adoptați de Cluj, se gândesc la un astfel de proiect de promovare a Clujului. Da, noi suntem vinituri, cum se spune pe aici, pe la Cluj. Niciunul din cei din proiect nu sunt originari din Cluj. Cât sunteți? Aproximativ 30 și ceva de persoane, 32 de persoane, din care un sfert sunt francezi, care sunt stabiliți la Cluj și restul suntem veniți din orașele din Transilvania. De ce? Noi, pentru că noi aici noi nu mai avem aici o familie, noi nu mai avem mama care ne așteaptă acasă când luăm troleibuzul 6 și mergem în Mănășturi să ne aștepte cu mâncare. Noi trebuie să ne luptăm ca să trăim aici. Și ne-am ales să rămânem în Cluj. Am venit aici ca studenți, toți la 18 ani, aici ne-am îndrăgostit poate prima dată, iubim orașul ăsta și atunci noi dublăm efortul nostru, adică noi facem tot ce putem ca să promovăm Clujul. Care este mesajul pe care dumneavoastră v-ați gândit să-l transmiteți prin acest filmuleț care combină, așa cum reieșea din materialul nostru, istoria cu ficțiunea? Cum spunea cunoscută actriță Ramona Dumitran, multe din aceste obiective turistice, care sunt castelele, cetățile Clujului și cadre naturale, nu sunt cunoscute nici de clujeni astăzi. Pentru că acum 800 de ani, în Evul Mediu, altele erau arterele comerciale, altele erau arterele de comunicare ale județului Cluj. Și atunci, astăzi, ele sunt căzute în desuetudine. Și noi încercăm să le scoatem în relief, să le promovăm și ulterior să obținem finanțarea europeană ca să le restaurăm. Dincolo de acest filmuleț cu încărcătură istorică, proiectul dumneavoastră mai cuprinde și o altă latură în care vă propuneți să promovați și pensiunile agroturistice din județul Cluj. În ce fel va fi realizată această propunere a dumneavoastră? Da, pe DVD-ul care va conține filmul, la capitolul 2, vom avea și imagini cu pensiunile agroturistice. De exemplu, numai în cele 14 comune montane pe care le are Cluj, în microregiunea Huedin, avem peste 250 de pensiuni. Cel mai simplu caz
caz, cazul satului Sâncraiu, unde avem 53 de pensiuni agroturistice într-un singur sat. Și atunci noi asta urmărim. Când, după ce se termină filmul, intri la capitolul 2, dai click și intri pe pensiunile agroturistice. Finalul proiectului v-ați dori să fie, din câte am înțeles, un festival medieval chiar aici la Cluj. Are nevoie Clujul de un astfel de festival? Pentru că știm de festivalul de la Sighișoara, am mai fost și pe la Sibiu anul acesta. Nu e prea mult pentru zona Transilvaniei, totuși? Pentru capitala Transilvaniei este mult absolut deloc. Să ne gândim totuși că noi am pierdut enorm în ultimii ani din punct de vedere cultural. Dacă economic față de Timișoara am recuperat handicapul, față de Sibiu din punct de vedere cultural am pierdut. Și atunci, care ar putea fi cea mai frumoasă poveste? Ce s-ar putea face pentru orașul Cluj? Ar fi un festival medieval de ziua de naștere lui Matei Corvin, care corespunde spre norocul nostru cu Dragobetele, cu Valentine's Day, cu Vărșandu. Și atunci este foarte ușor să adunăm aici toți cavalerii din Transilvania pe care avem de la Sighișoara, de la Brașov și să aducem pe cei din Ungaria, să facem întâlnirea cavalerilor la Cluj. Sigur, am recuperat mult din acest handicap. Ultima întrebare. Cum v-ați gândit să promovați, după ce ați realizat cele două filmulețe, primul unde istoria se combină cu ficțiunea și cel de-al doilea cu pensiunile agroturistice din județul Cluj, care ar fi varianta de promovare? Ce vreți să faceți cu DVD-ul care conține cele două filme? Sunt mai multe aspecte. DVD-ul, e clar, Consiliul Județean trebuie să-l distribuie la tur operatorii din Comunitatea Europeană. Dar, pe lângă DVD, putem să promovăm în continuare. În ce sens? De exemplu, copiii care se joacă cu cavalerii din satele montane să participe cu noi la operațiuni de ecologie, la operațiuni de orientare turistică și în felul ăsta ei sigur vor respecta istoria care o au acolo, adică vor respecta monumentele. Mulțumesc mult, domnule Cristian Matos, succes în continuare pentru că mai aveți mult de lucru la acest proiect. Alina, așadar, dacă nu veniți la TIF în vară sau la festivalul de jazz în toamnă aici la Cluj, vă așteptăm la pensiunile agroturistice sau poate ne dați o mână de ajutor să promovăm așa cum vrem noi Clujul. Ce spui? Bine. Exact. O zi ușoară în continuare.